Ei, eu salut, bine v-am regăsit pe canalul The Gamer Boy 140. Ce mai faceți, dragii mei? Nu aveți ce să ascultați sau ce să vizionați? Vă recomand să vizionați acest episod din seria noastră populară de reacții, unde vom reacționa la noua piesă lansată de Bogdan de la Ploiești, intitulată Cine n-a greșit vreodată. Dar înainte să începem, aș vrea tare mult să vă abonați la acest canal, deoarece peste 90% dintre cei care mă urmăriți nu sunteți și abonați. Iar dacă vă abonați, îmi dați motivarea să fac videoclipuri din ce în ce mai tari. Și nu vă costă nimic, vă puteți răzgândi oricând. Titlul piesei, Cine n-a greșit vreodată, îmi indică faptul că piesa ar putea fi despre unele greșeli care pot fi iertate. Dar haideți să ascultăm piesa și să vedem de fapt despre ce e vorba. Ok, deci piesa începe cu un instrumental care are niște vocaluri foarte faine, iar aceste vocaluri sună foarte bine. Iar clipul începe cu un om al străzii căutând în gunoaie. Ok, haideți să auzim și refrenul. A greșit vreodată, să arunce cu o piatră. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Mai iartă-mă încă o dată, știe lumea toată. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Refrenul sună interesant, conține niște versuri prin care se cere o a doua șansă pentru greșeala făcută. Haideți să auzim și restul piesei. Am telefonul în mână să te sun, dar tot evit. Nu știu ce-a fost în capul meu, știu dacă am greșit. Iartă-mă că te-am rănit. Aia e Carmen Minune. Ok, deci versurile până acum sunt interesante, sunt specifice unei melodii emoționale. Din ce am înțeles sunt scrise de Dodi, dar hai să verificăm. Da, sunt scrise de Dodi. Te-am rănit, m-am amețit. Zboară zilele, nu știu de când am mai dormit. Nu te-am mai văzut de ieri și pare un infinit. Iartă-mă că te-am rănit. Nu mă chinui și așa, mă voi învinovăți și așa. Știu că ce dai eu, dar când iubești parcă doare mai tare. Cine n-a greșit vreodată, să arunce cu o piatră. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Mai iartă-mă încă o dată, știe lumea toată. Cât te pot Interesant cum omul străzii își procură haine și obiecte. Iubi, cât te pot iubi. Cine n-a greșit vreodată, să arunce cu o piatră. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Mai iartă-mă încă o dată, știe lumea toată. Deci, după cum v-am zis, mi s-a părut interesant cum și-a procurat omul sărac o pereche de papuci. Haideți să vedem dacă își procură și alte haine. Ok, deci a apărut și Cristina Pucean în clip. Da, ce frumos a găsit o cămașă. Mi-e bine, dar nu mi-e bine. Dacă în ochi mă privea, pierdut în ei te vedea. Nu mă chinui și așa, mă voi învinovăți și așa. Știu că ce dai aia primești, dar când iubești parcă doare mai tare. Ok, deci a găsit și un costum pe stradă. Interesant. Cine n-a greșit vreodată, să arunce cu o piatră. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Mai iartă-mă încă o dată, știe lumea toată. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Cine n-a greșit vreodată, să arunce cu o piatră. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Mai iartă-mă încă o dată, știe lumea toată. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Cine n-a greșit vreodată, să arunce cu o piatră. Cât te pot iubi, cât te pot iubi. Mai iartă-mă încă o dată, știe lumea toată. Cât te pot iubi, cât te pot iubi.
Deci beat-ul piesei îmi place foarte mult, îți dă impresia de ceva foarte emotional, ca să zic așa. Ia uitați-l pe omul care are bani fiind trist, iar omul sărac e fericit cu femeia pe care a întâlnit-o. Iar asta ne demonstrează că uneori cei săraci pot fi mai fericiți decât cei bogați. Stai, ce? N-am înțeles eu bine clipul piesei. Deci, omul sărac s-a îndrăgostit de iubita celui bogat. Cel bogat a fost părăsit, iar acum cel bogat a devenit om al străzii. Scrieți voi părerea voastră în comentarii despre clipul piesei. Piesa în sine a fost ok, mi-a plăcut, versurile au fost foarte emoționale. Thumbs up Dodi pentru aceste versuri și thumbs up Big Up Music pentru că au lansat această piesă. Eu o să-i dau un like pentru că v-am zis, mi-a plăcut foarte mult. O să-i dau și un coment. Cam atât a fost și cu acest videoclip. Vă mulțumesc că l-ați vizionat. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să dați un like la acest videoclip, un comentariu la videoclip, un subscribe la canal cu clopoțelul activat, să dați follow la rețelele de socializare din descriere și ca de obicei, eu am fost The Gamer Boy 140. Vă sus pe canalul meu. Eu m-am dus. Pa! Cine n-a greșit vreodată să arunce cu o piatră? Cât te pot iubi, cât te pot iubi, mai iartă-mă încă o dată. Știe lumea toată cât te pot iubi, cât te pot iubi. Cine n-a greșit vreodată